Președintele filipinez a cerut arestarea tuturor cetățenilor nevaccinați care nu respectă ordinele de a sta în casă. Motivul invocat de președinte este acela că pandemia de COVID reprezintă o urgență națională. Astfel, cetățenii nevaccinați nu mai au voie să iasă din casele lor. Aceasta nu este prima măsură exagerată. În anul 2021, Rodrigo Duterte, președintele țării, a ordonat poliției să-i aresteze pe cetățenii care nu purtau mască de protecție. Până la jumătatea lunii ianuarie a anului 2022, cei nevaccinați trebuie să stea acasă, sau mai bine spus, sunt obligați de lege să stea acasă, exceptând momentele când merg să-și cumpere produsele esențiale pentru supraviețuire.